Salutare toată lumea, eu sunt Andrei și astăzi o să ne jucăm un joculeț pe care ne-am mai jucat noi în trecut. Mi-a picat Mbappé și de asta am zis să fac un video, facem pack opening, poate mai jucăm și niște drafturi și mai pe scurt ne distrăm. Aici Mbappé e foarte scump, vedeți voi că la QXL e 300.000. Dar hai să vedem. Am 2 de Mbappé. Uitați cât costă. Cel mai mic preț. Adică după câteva Team of the Week-uri, ăsta o să ajungă foarte sus. Și Casemiro îl păstrez și Neymar. Bine, eu pe Mbappé și pe Neymar și pe Messi l-am deja în echipă. Dar asta e și ideea, că după poate fac altă echipă mai bună și dacă tot iau. Și hai să văd și echipa, dacă tot m-am lăudat. Asta e echipa, ar mai scriu RB și RB și CM dacă ar mai fi și portarul. Cam atât, în rest e bunicic. Okay. Hai să deschidem picuri, că de aici am deschis. Și aici ești de obicei pe lose, adică o să primești pe minus, încă uneori nu se știe cum a fost acum. Așa că dăm în continuu așa. Uite, acum am picat. Cred că e și pe plus. O, e tot bun. Hai că e bine. Așa nu, dar vedeți? Și de obicei mai mult nu-ți dă, uite. Deci, da, trebuie să ai noroc. Într-un fel să-ți dea și mi-a picat mie. O, bun. Dacă îmi dă ceva bun. Bine, eu n-am dat rage, să zicem, când mi-a picat Mbappé. Adică am avut o reacție așa. Adică, wow, știi? Nu am țipat. Hai că aici îmi pică bine. Bun. Mane, bun. Nu, asta are același preț. Mane, bun. Aici ăsta, bun. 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 Oh, Cross. Acum, vezi cât am ieșit pe minus, mai cresc așa, un pic, după iar scad. Așa e făcut jocul până la urmă, că e făcut ca la un moment dat să-ți dea un jackpot, poate, și după, pentru câteva timp, să nu-ți mai dea nimic. Hai că astea sunt infinite. Au mai fost niște pachete care le-am deschis bune, dar erau cu câteva. Dacă data viitoare, dacă e să ne mai jucăm jocul ăsta, deschidem și pachetele alea. Da. Să-mi dea ceva bun, să ies pe plus și să nu mă mai joc aici, că să primești ceva de, nu știu, ceva acolo, dar să fie bun. Da, pot. Ok.
Oh, Rudiger, bun. Virginia. Hagi. Ok. Dar nu e bun. Crespo. Jota. Da, cum ies pe minus. Să-mi dea ceva. Rudiger, bun. Dă ceva ce... Na, ceva mai mare așa. De Gea, bun. Pachetul ăsta, picul, un pic costă 30 de K. Uneori ies pe minus, alteori pe plus. Ok, de două. Am ceva. Eu sper degeaba aici. Că nu-mi dă nimic. Nu știu, mai deschid asta și gata. Nu, deci mă îngropă. Abia aștept să treacă Mbappé-ul ăla să-l vând, că e jale. E jale pe bani. Ok, ne jucăm un draft acum. Hai, un draft. Hai, un draft. Van Dijk. De Bruyne. De Bruyne. Deja au trecut 8 minute. Ok, am terminat asta. Hai să vedem. Deci eu dau pe online mereu. Hai, poate câștigăm. Are echipă bună. Nu zic, nu. Are echipă bună. Să vedem. Ok, 2 goluri. 3. Bun. Primul meci l-am câștigat. Ok. E o echipă media asta. Adică se putea și mai bine. Sau are 85 rate. Nu e rău. Dar, nu cred. Nu. Nu, deci. Nu. Deci. Doamne. Deci nu îmi vine să cred. Cum? Cum i-am luat bătaie? Nu mai contează.
După asta, cred că încheiem episodul. Hai să-l luăm pe Cancelo de data asta. Adică e un jucător nou. Ok, Haaland. Hai să luăm pe James. Foden. Bă, aici pe Salah și bani aici până la urmă. O, Ronaldo. Vino aici. Ok, îmi dau mai slăbuț ăsta. 86. E mai slăbuț, dar e ok, lasă-l așa. O să ne luăm bătaie, că e un drept slab. Oh, nu. Am dat cancel fix atunci. Oricum, lasă. Bă, asta e echipa mai bună ca a mea. Trebuie să recunosc. Și mie că ne bate, dar hai să vedem. Deci, da, e mai bună. 87. Da, poate. Oh, Ronaldo. Nu cred. Oh, și Casemiro. Bun, 2-0. Am avut normal la faza asta. Trebuia să mă bată, mă, normal, dar... Mă, acum gata, mă bate sigur. Mă bate sigur aici. Nu, bă, Ronaldo, nu cred. Deci nu se știe acum. Ronaldo, nu. Bă, bă, nu cred 40. Bă, cred că chemistry-ul a fost mai mic și din cauza aia. Cred. Nu sunt sigură. Mamă, ce echipă. Mamă, ce echipă, nu cred. E o echipă mai bună asta. L-are și pe Salah. Și pe Mbappé. Salah! La mine, bun. Bun. Bă, nu cred. Deci, în finală, te rog. E mai bună asta. E mai bună. Bă, nu. Adică ratingul e la fel. Hai că ne uităm prin perspectiva asta. Da, o să-mi dea gol aici. Bine, portare. Ok, Ronaldo la mine. Se duce. Dă gol. Toată bară. 0-0. Meci intens. Nu se știe cine va câștiga. Cred că el. Cred că el. Acum. Bine! Mamă, nu cred ce noroc. Și Ronaldo. Te rog. Dă gol, te rog. Gol! Gol, Ronaldo. Salah. Te rog, Salah. Nu, cred că murat. Bine, mă, câștigai. Bine. Aici îmi dă un pachet de 86. Hai să le scriem pe ăsta de 83. Nu-mi dă nimic.
Și asta de 86? A picat cancelul ăsta, cred că de 3 ori. N-am vândut, dar las că e bun ăsta, că... numai 200, numai 200 de K. Stai, ce? De ce numai 200 de K? Crește acum prețul, nu văd. Da. Bă, nu-l vând de acum, lasă, salvează. Ok, băieți, cam atât cu acest episod. Ne-am distrat, puteți să dați și voi click pe like sau să vă abonați. Și eu am fost Andrei, la revedere!